În municipiul Motru, problema câinilor fără stăpân este gestionată de către Direcția Publică Motru, societate de utilitate publică la care Consiliul Local Motru deține 99% din acțiuni. Direcția Publică are ca obiect de activitate capturarea câinilor fără stăpân de pe domeniul public al municipiului, transportul patrupedelor la adăpostul canin, dar și examinarea clinică, înregistrarea în registre speciale, adăpostirea, îngrijirea și hrănirea câinilor. De la jumătatea anului 2016, când primarul Gigel Gianu a preluat mandatul, în municipiul Motru au fost capturați 291 de câini. Dintre aceștia, 158 au fost dați spre adopție, 54 eutanasiați conform legii, pentru că animalele sufereau de boli incurabile, iar 29 de patrupede au decedat din motive naturale. În acest moment, în adăpostul de pe raza municipiului Motru, sunt găzduiți 50 de câini, padocul având o capacitate de 70 de locuri. Deși au fost desfășurate nenumărate acțiuni specifice în vederea gestionării problemei câinilor fără stăpân, pe raza municipiului Motru încă sunt câini fără stăpân, ceea ce îi determină pe edili să creadă că animalele sunt aduse în Motru din localitățile învecinate, se arată într-un comunicat trimis de primăria Motru. Primarul municipiului Motru, Gigel Gianu, a decis să recompenseze persoanele care oferă informații și dovezi ce pot determina identificarea celor care aduc câinii fără stăpân pe raza orașului.